Scuzați, iar am închis telefonul. Mă enervează când faci așa. Nu știu ce are, așa că trebuie să fac 3 părți. Așa, deci, Rainbow Dash, Rainbow Power, Rainbow Rocks. Dar poți să zici că e și Rainbow Power. Am venit cu 2 seturi de ghete. Arată cam așa. Arată mai la fel ca poneiul. Așa, și prima bucătă pe care am luat-o a fost Rarity Rainbow. De fapt, da, dacă nu mai găsesc fusta, ceea ce mă deranjează. Dar mă rog, măcar avea costumul ăsta. I-am împletit părul. Da. Rarity. Deci ponii mei preferați sunt Rarity și Rainbow Dash, deci nu pot să aleg. Deci mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip, dacă v-ați uitat la el. Și sper că v-a plăcut. Deci vă rog, abonați-vă la mine, Lusty Diamond, și vă rog, căutați-mă și pe Google+. Da. Bine, pa!